Palatul Seceni este o clădire istorică din centrul Timișoarei, din Piața Victoriei, adică ultima casă de pe Corso, la capătul spre catedrală, așa cum spun localnicii. Palatul a fost construit între anii 1911 și 1913, după planurile arhitectului Laszlo Székely. Clădirea era destinată închirierii apartamentelor la etajele superioare, în timp ce parterul era rezervat magazinelor. În această clădire se afla și biroul de arhitectură a lui Székely. Dacă înainte de războaie, până la naționalizare, acolo funcționa un elegant bistro, după naționalizare s-a transformat în restaurantul cu autoservire expres. În timpul Revoluției din decembrie 1989, scenele din fața catedralei au fost filmate de la o fereastră a clădirii. Astăzi, parterul găzduiește numeroase magazine, precum și o galerie de artă. Clădirea cu 4 etaje este realizată în stilul anilor 1900, prezentând elemente specifice mișcării secesiunii. Remarcabile sunt figurile feminine de la parter, probabil inspirate de așa numitele cariatide, care încadrau adesea portalurile de intrare din Viena în arhitectura barocă.